X5 curăță orice suprafață. Uite cum dispare! Este ușor! Fără efort. Mi-am redus timpul. Nu mai trebuie să cumperi mereu produse chimice. Un aparat și treaba e gata. Îți prezentăm noul mop H2O X5, aparatul de ultimă generație pentru curățarea locuinței cu ajutorul aburului. E mopul cu abur simplu de folosit, extrem de ușor, manevrabil, multifuncțional și ecologic. 5 aparate cu aburi în unul singur. Cu noul mop X5, curățarea cu ajutorul aburilor ajunge la un alt nivel. Doar apeși un buton, iar apa din rezervor se transformă în abur în mai puțin de 30 de secunde. Aburul va distruge mizeria, grăsimea și murdăria, în timp ce microfibra o va reține complet. Curăță cu puterea aburului la 110 grade Celsius, fără produse chimice. Gândește-te câți bani vei economisi, curățind doar cu apă. Și dacă ai animale sau copii, nu va exista niciun risc. Pentru podele din marmură sau piatră, folosește puterea aburului din mopul X5. Curăță și lustruiește în același timp. Podeaua se usucă în mai puțin de un minut și strălucește de curățenie. Am folosit aparatul la setarea maximă. Acum voi folosi dispozitivul reglabil de control, voi reduce din intensitatea aburului și voi curăța această podea de lemn. Curăță și lustruiește, lăsând podeaua fără niciun fel de urmă și fără chimicale. Fie că sunt urme, fie că e doar mizerie și praf, poți folosi abur întreaga zi. Am păstrat partea cea mai bună la final, gresia. Dacă vrei curățenie lună, poți avea încredere în puterea aburului și în puterea microfibrei de a reține murdăria. Și când atașezi glisorul, mopul alunecă ușor pe covor. Aburul pătrunde adânc în covor, relaxând țesătura și eliminând murdăria, grăsimea și mizeria. Curățați la temperatură de 110 grade Celsius. Această pată a dispărut. Mi-a plăcut cum a curățat podelele și că apoi am atașat glisorul la mopul X5 și am trecut direct la covor. Covorul arată ca nou și e împrospetat. Acum vreau să-ți arăt cum mopul H2O X5 se transformă din cel mai bun mop cu abur folosit vreodată în cel mai bun curățitor portabil pe care îl vei folosi vreodată. Doar trebuie să desfaci mânierul așa, să apeși pe butonul de la baza mopului și obții cel mai minunat curățitor portabil. Privește, gândește-te câte mâncăruri prepare pe tocator. Nu mai folosi produse chimice. Curăță-l cu puterea aburului. Uite cum distruge toată mizeria de pe acest tocator. Scapă de bacteriile din carne de pui și pește nepreparat. Îndepărtează bacteriile. Privește cum pătrunde pur și simplu prin grăsime și mizerie. Acum tocatorul e curat și am făcut asta chiar sub ochii tăi. Ia te uite, înainte și după. Perfect curată după ce am folosit puterea aburului. Un alt accesoriu grozav pe care îl primești împreună cu mopul X5 e accesoriul pentru ferestre și oglinzi. Îl vei adora. Vă distruge petele dificile lăsate de apă și elimină urmele de săpun. Acum cureți cu ajutorul aburului. Lasă microfibra să desprindă mizeria, apoi îndepărtezi racleta. Tot ce trebuie să fac e să trec cu racleta peste și geamul e curat. Nu-mi place să amestec produse chimice cu cele alimentare. Poți să stai, să faci efort, să cureți din greu cu detergent obișnuit. Cu mopul X5 aceasta îmi ia un minut. Alte accesorii grozave pentru mopul X5 sunt furtunul de prelungire și husa de praf și lustruit. Uite cât abur produce. Și motivul pentru care îl am este că dacă ai aparate din oțel inoxidabil, precum acest frigider, știi că este plin de urme de degete. Ce îmi place atunci când folosesc abur e că în mai puțin de 60 de secunde urmele dispar și aparatul e curat și uscat. E un produs universal. Îl poți folosi pentru baie, bucătărie, sufragerie. De la podeaua de lemn la gresie și chiar jucării. E timpul pentru mopul X5, singurul mop cu abur 5 în 1, ce curăță și igienizează orice suprafață din casă. Este ușor, puternic, simplu de folosit și generează continuu abur variabil. 1300 de W putere de curățare care ajunge în orice colțișor. Aburul supraîncălzit elimină mizeria în timp ce microfibra o reține, curățind și lustruind în același timp. X5 curăță la 110 grade Celsius cu ajutorul microfibrei. Cureți și igienizezi fără produse chimice. Testele demonstrează că mopul X5 elimină până la 99 din germeni și bacterii fără produse chimice. Comandă chiar acum, vei primi mopul X5 cu lavetă din microfibră, accesoriul Triumf pentru covoare, duză de jet cu accesoriile, perie din nylon și sârmă pentru cele mai dificile pete, furtunul de prelungire cu husă pentru praf și lustruit, accesorii pentru curățarea ferestrelor și oglinzilor, husă pentru curățarea hainelor și tapițeriei. Toate aceste accesorii minunate le primești absolut gratis la comandarea mopului X5.